Ok, salutare toată lumea, eu sunt Andrei și bine ați venit la o nouă reacție. De această dată o să reacționăm la distrecul lui TeoXXH despre Vlad Munteanu. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să continuăm seria noastră de reacție. Pentru că de această dată o să avem un distrec ceva destul, adică un distrec destul de bun din câte mi-a zis Noris. El deja s-a uitat, vedeți că aici că a fost postat deja de 9 ore, am cam întârziat de data aceasta cu reacția. Da, hai să reacționăm. Din câte mi-a zis Noris, este un distrec super șmecher. Aveți linkul, primul link de descriere este de la distrec. Să intrați aici pe canalul lui, să dați un subscribe, pentru că 100% am muncit foarte mult la distrec și înainte să mă uit. Ok, m-am uitat la toate distrecurile dinainte, au ieșit super șmecher, dar cică ăsta a fost mai bun decât toate. Ok, tipic vă văd Vlad Munteanu și tipic din nou. Ca în fiecare distrec, nu o să pun de multe ori pauză, dar în fiecare distrec există mișcare. Înainte de distrec, mereu fiecare se mișcă. La ăsta, la Vlad Munteanu se mișcă. La distrec în Shelly se mișcă înainte de melodie. La Tinolex se mișcă înainte de melodie. La fiecare se mișcă înainte de începerea distrecului. Nu știu de ce, dar mă rog. Asta e ceva hate, dar așa e ciudat. Ok, de aici nu o să mai pun pauză ca să nu vă enervez și hai să pun și pe full screen. Sunt coșmarul tău, nu poți să scap de mine, te bântui ca fantomă în realitate. Și în rime nu ești Jake Paul, nu fi fals, nu-ți mai face filme, Shelly e atât de slab, dar puțin mai bun ca tine, tine, tine. Ai impresii de star, de Chris Drake, dar de second hand, ca hainele tale fake, fake, fake. Faci totul pentru faimă, nu-ți pasă de fan, vizionări false, făcute pe bani, ești atât de plin de tine, milă și de frată. Bă, ai editat șmecher, rău de tot. Felul în care tu ne cânti în ultimul timp mă face să vomit, YouTube-ul să-l închid. Oh my fucking god. Gândește-te la suicid. N-am bani de flori, nu îți aduc, promit. Oh my fucking god. Ok. Ți-au zis o vlogări și ți-o zic și eu. Lasă-te de muzică, bro, că nu este greu. Mă uit la clipuri și smulg părul din cap. Când văd că ai pe canal, nu mai contendea. Acum ceva timp ți-ai făcut iubita, dar te-a lăsat și ea pentru că era prea mică. Nu ești greu, stai pe o crată subțirică. Tu și mâna ta, singura ta amică. Mă rog pe piese ca un rățoi, în continuare omul țăi. Dorm de atenție, n-ai loc de noi, Vlad Alexandrescu numărul 2. Savage baby. Nu ești, eu mai mințin, nu mai spune povești. Nu cred, mă. Ce nu ești, caută-mă când mai crești. Foc, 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 nu mai da din cioc aici. Nu mai ai noroc și am și ac de cozoc. Foc, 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 sunt aici să te îngrop. După piesa asta, de mine nu mai e loc. Nu mai da din cioc aici. Nu mai ai noroc și am și ac de cozoc. Foc, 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 sunt foc, aici foc, să foc. După piesa asta, de mine nu mai e loc. Bă, stai liniștit, Vlad, că nu am nimic personal cu tine. Hai să ne uităm la tot. Bă, cum a filmat? Nota 10. Cum a editat? Nota... Doamne, frate. A avut dreptate, Noris. Deci chiar a ieșit super șmecher. Cum l-a filmat? A ieșit super tare. Cum, efectiv, muzica, totul, beat-ul a fost șmecher. Versurile au fost super tari. Și chiar a dat niște directuri destul de mari. Nu știu, ziceți-mi mie părerea voastră despre acest distrec în secțiunea de comentarii. Ce părere aveți despre acest distrec? Mie mi se pare super, super tare și merită un subscribe. Dacă nu sunteți abonat la Teo, abonați-vă. Și bă, cam atât am avut de zis. Sper că v-a plăcut această reacție. Dacă mai vreți să mai reacționăm în viitor la alte distrecuri, lăsați un like la acest video. Și până la viitoare, v-am salutat. Bye, bye!